Scurtă retrospectivă anului 2022 ne propunem în cele ce urmează. Alături de mine în studio, profesor Antoniu Martin. Bun găsit! Mulțumesc că m-ai invitat. Vorbim despre câteva aspecte legate de anul 2022 din punct de vedere al mișcărilor militare, politice și tot ce înseamnă regiunea noastră, pentru că am putea spune că încheiem un an tumultuos, dar marea majoritate a acțiunilor din acest an vor avea repercursiuni și pe anul viitor și pe anii care urmează, pentru că situația din Ucraina este una încă delicată. A mai intrat și Iranul în schemă de atunci și multe lucruri se schimbă în jurul nostru. Ei bine, cum am putea caracteriza perioada aceasta, începutul de iarnă 2022-2023 și ce a însemnat întregul an, așa, pe plan geopolitic? Da, dacă ar fi așa să caracterizăm ansamblul anului, iată, care se termină nu peste mult timp, 2022, cred că aș putea să-l pun sub semnul provocărilor oarecum inedite pentru scena internațională, dacă vreți, pentru că nu eram pregătiți noi în secolul 21, sau să spunem noi europenii mai exact, pentru a se întâmpla un război în proximitatea frontierelor noastre, în vecinătatea imediată a Uniunii Europene. Speram ca după al doilea război mondial să nu mai avem conflict în Europa și de aceea și construcția europeană s-a făcut pe o serie de principii, mecanisme, valori, care să nu mai permită, să nu mai dea posibilitatea unora sau altora să genereze un conflict în interiorul comunității europene. Și acest lucru, într-adevăr, nu s-a mai întâmplat. Am fost feriți de o conflagrație semnificativă în Europa. Însă, iată că, din păcate, la sfârșitul lui februarie, în această primăvară, Federația Rusă a atacat Ucraina. În ceea ce ei denumeau atunci o operațiune militară specială ca să camufleze această ofensivă pe care apoi au dezvoltat-o mult mai puternic și mai amplu împotriva țării vecine și care a generat, așa cum se cunoaște deja, valuri semnificative de refugiați. Și ca să restrâng la România, putem spune că țara noastră s-a comportat exemplar și continuă să o facă vis-a-vis de refugiații ucrainieni, în sensul că a gestionat un număr impresionant dintre acești refugiați. Încă din primele momente, sigur că da. O parte dintre ei, într-adevăr, au și tranzitat România spre alte țări din Europa Centrală și de Vest, însă este important că românii au manifestat o solidaritate impresionantă, care s-au făcut remarcată și la nivel internațional, vis-a-vis de acești refugiați, mai ales femei cu copii care au trebuit să părăsească teritoriul Ucrainei din calea bombardamentelor, din calea, sigur, conflagrației. Pe de altă parte, sigur, avem, iată, din punct de vedere al geopoliticii, aș vrea să punctez faptul că NATO, ca alianță politico-militară cu caracter defensiv, dar care reunește țări democratice sau doar țări democratice și, să zicem, une dintre principale economii ale lumii, a reușit să dea, să se prezinte și să se comporte ca o alianță coerentă. Deci au fost decizii coerente luate la nivelul Alianței Nord-Atlantice vis-a-vis de ceea ce s-a întâmplat și ce se întâmplă în vecinătatea noastră. Vorbim aici și de România, a cărui rol politico-diplomatic și strategic a crescut în acest an, fapt care a fost remarcat la diverse reuniuni internaționale, inclusiv la nivelul reuniunilor din interiorul NATO. Chiar recent, la sfârșitul lunii noiembrie, am avut o reuniune diplomatică importantă la București, la nivelul alianței, o reuniune la care au participat toți miniștrii de externe din NATO și unde s-a adoptat o declarație comună, declarație care reiterează, dacă vreți, aceleași sau principiile, valorile și modul de acțiune al NATO vis-a-vis de conflictul din Ucraina și vis-a-vis de
atitudinile belicoase ale Federației Ruse. Ce mai trebuie să amintim în contextul respectiv este că NATO a suportat anumite cheltuieli și Uniunea Europeană Evident, la fel suportă sigur, anumite sprijină Ucraina creșteri de prețuri, anumite răsturnări de situație în ceea ce privește purtătorii de energie. Aici vorbesc despre electricitate și gaze naturale care o criză sigur, deci avem mai multe crize, dacă vrei, în acest an 2022, crize care cu siguranță își vor pune amprenta și asupra începutului de an care vine. Avem o criză, sigur, militară în proximitatea granițelor României. Deci instabilitate. O instabilitate, sigur, avem un comportament imprevizibil al Federației Ruse și de aceea, sigur că NATO este vigilent și este precaut în această direcție. Pe de altă parte, așa cum spuneai și tu, criza sau războiul a generat o criză energetică nemai întâlnită la nivelul Europei, practic din anii celui de-al doilea război mondial, probabil. Au mai fost crize ale petrolului la nivel internațional, dar care nu au avut chiar așa consecințe semnificative. Pe de altă parte avem și o criză economică, nu? Știm că nu de mult, adică odată ieșiți din pandemie, a venit conflictul din Ucraina. Europa și nu numai Europa, întreaga lume civilizată nu a avut timpul de redresare, nu a avut respiroul necesar pentru redresare, revenirea la o normalitate. Pentru că am intrat aproape exabrupto din pandemie în ceea ce criza armată și ce înseamnă război, Ucraina, ce a adus cu el. Economică, criză energetică și așa mai departe. Valurile de refugiați din Ucraina, care sigur că și ei trebuie gestionat în Europa, în comunitatea europeană și așa mai departe. Una peste alta avem... Ce trebuie să observăm este, scuze de întrerupere, este că intrăm într-un nou sezon rece și situația pare să încetinească. Dinamica acestui conflict armat s-ar putea să intre nu în regres, ci mai degrabă în conservare, ceea ce înseamnă o continuare. Vom avea o prelungire, în curând ajungem la un an de conflict armat fără niciun fel de concluzie deocamdată, pentru că niciuna din părți nu lasă mai jos. Evident, dar există ipoteza care ai spus-o tu și care se vehiculează în diferite medii de analiză militară, sigur strategică, nu? Conform căreia Federația Rusă într-un fel îngheață sau dorește să înghețe acest conflict din Ucraina și să-l prelungească pe ani de zile, probabil. Mai ales pentru că vorbim de iarnă și de condițiile vitrege de acolo. Pe de altă parte, există și ipoteze vehiculate de alți observatori militari care susțin că nu ar fi exclus ca Federația Rusă să încerce o ofensivă sau o nouă ofensivă în această iarnă, acum că vorbim de luna ianuarie, februarie, martie, profitând de situația, sigur, vitregă din arealul respectiv, unde este frig, mai ales în contextul în care Federația Rusă, știm cu toții, în ultima perioadă de timp a fost preocupată să paralizeze infrastructura energetică a Ucrainei și într-o mare măsură a reușit. Probabil 50% din infrastructura energetică a țării vecine este nefuncțională în acest moment. Asta înseamnă că și populația civilă este în mare măsură afectată. Deci, practic, Federația Rusă, am văzut că în ultima perioadă de timp a escaladat conflictul și a declanșat ceea ce se poate numi un fel de război total împotriva Ucrainei, nu doar pe fronturi, terestru, aerian și așa mai departe, ci și împotriva populației civile, împotriva infrastructurii urbane, energetice, civile, bună oară. Deci, s-au schimbat oarecum paradigma acolo. Asta poate duce la o prelungire a acestui conflict, cine știe până când. Pe de altă parte, știm cu toții și poate asta ar fi iarăși un lucru care ar fi bine de clarificat, că acest război, sigur, război cald, război clasic, care a fost dus și este dus în Ucraina,
este dublat, dacă vreți, de alte forme de război, ceea ce se cheamă război hibrid. Am auzit cu toții de război hibrid. Intervenții în mediul online, sigur atacuri cibernetice, contrapropagandă, da. sigur, diversiune, dezinformare și așa mai departe. Din acest ansamblu a războiului hibrid dezvoltat de Moscova și lansat pe diverse canale, pe diverse medii, mai ales pe online, dar și pe medii scrise, pe medii tipărite, televiziuni și așa mai departe, nu doar în România, dar vreau să spun că România a fost și ea ținta, normal, fiind țară NATO, a fost și ea ținta unor astfel unei astfel de propagande desfășurate de Kremlin și aș da poate câteva exemple. Nu întâmplător s-au vehiculat, poate ne aducem aminte, și a creat și un pic sigur, contrarietate în societatea românească. Ne aducem aminte de anumite declarații din partea unor lideri ruși, cum că România ar fi ținta sau s-ar afla printre țintele de primă mână în atenția armatei Federației Ruse. Nu? Au fost astfel de știri și în primăvară și în vară și mai aproape de noi. Da, foarte adevărat, și suntem la 200 de kilometri de o zonă de conflict aprinsă. După aceea s-au folosit forme mai subtile de propagandă, dacă vreți, de diversiune. De exemplu, s-au aruncat în calcul, s-au aruncat pe piață varianta în care, și aici a fost inclusă și Republica Moldova, în care România ar dori să preia Republica Moldova sub o formă de unionism, da? Și astfel cumva ce să facă? Nu? Prin asta frontierele statuate și validate internațional să fie modificate, creându-se precedent în contrapondere, dacă vreți, cu alt punct sensibil pentru România, cu Transilvania, care în acel context ar fi cumva în aer și ar fi pasibil să plece în altă parte. Nu? Deci asta ar fi poate cele mai interesante sau cele mai subtile forme de propagandă dusă sau lansate de Kremlin în cazul României. Deci posibilitatea de a fi atacată, nu? Chiar că ar fi posibilitatea să se folosească împotriva României chiar armament balistic, tactic și așa mai departe la un moment dat, nu? Noi am mai făcut emisiuni și am mai demontat astfel de aspecte și cu această ocazie iarăși vreau să mai spun faptul că nu se pune problema ca Republica Moldova să se unească cu România, pentru că România la nivel oficial a susținut și susține în continuare integrarea Republicii Moldova ca stat suveran în Uniunea Europeană. Știm cu toții că Republica Moldova a primit statutul de stat candidat la Uniunea Europeană alături de Ucraina. Deci, practic, România este avocatul Republicii Moldova în acest demers de integrare. Sigur, va fi un proces mai de lungă durată, poate, dar până la urmă poate se va finaliza cu integrarea Republicii Moldova în Comunitatea Europeană. Deci acolo ne vom întâlni cu toții ca cetățeni europeni. Nu se pune problema și România nu încurajează modificarea de frontiere sau practic schimbarea status quo-ului european. Asta este o aberație și trebuie să o lămurim. Să mai adăugăm că uneori trebuie să vedem și partea plină a paharului. Iar în cazul acesta, partea plină a paharului ar trebui să fie eficientizarea energetică, implementarea de politici pentru energie verde, care s-a dinamizat extrem de mult în ultima perioadă, pentru că s-au finanțat o serie de investiții în parcuri solare și aici încă o paranteză, chiar și județul nostru este vizat de o astfel de investiție care ne-ar aduce o producție de energie electrică similară cu cea de la Cernavodă ca și dimensiuni, doar că e vorba de energie solară. Pe asta s-a marșat și se marșează în continuare. Deci este posibilă o astfel de schimbare de paradigmă, doar că durează. Și durata aceasta, puntea asta de timp trebuie suplinită cumva. Iar aici nu vom avea destul de mult timp pentru că toate acestea costă. Da, însă vedem că totuși Uniunea Europeană s-a repliat destul de rapid și chiar recent a fost o reuniune economică și diplomatică la București, în care, sau prin intermediul căreia, cumva România a devenit un fel de nod energetic în regiune. Știm că s-a semnat pentru conturarea acelei conducte care vine din Azerbaijan, Georgia, trece prin România, apoi merge în Ungaria și ajunge mai departe. Deci România, într-un fel, poate deveni și a făcut pași importanti să devină un nod energetic. Apoi mai există zăcământul iarăși licitat și din Marea Neagră.
care acum știm că a ajuns la o companie austriacă care împarte cu acționariat și a statul român, care iarăși este un zăcământ semnificativ. Da, au fost estimări Și făcute care ne-ar acolo. putea asigura undeva la 30 de ani de independență energetică, deci într-un context în care am fi rupți de celelalte rețele, până la urmă, dar nu va fi României posibil. anunțat cu mai mulți ani în urmă a fost realizarea independenței energetice. Acum, sigur că... Bine, în context european nu există independență, Da, este interdependență. Interconectare, sigur că da, și până la urmă este important că Uniunea Europeană gândește aceste alternative ca și posibilități de dezvoltare energetică, energia verde, cum spuneai, fotovoltaicele, sunt variante, dar sigur că se primesc resurse și din alte părți, s-a diversificat și, să spunem, sursele de energie din Orient, care sunt livrate Uniunii Europene. Europa a încercat să-și diversifice, să zicem așa, țările de unde se importe petrol și gaze. În Orient vorbim aici de țările arabe mai ales, un lucru important. Țările arabe chiar au suplimentat producția ca să poată să asigure și cererea mai mare în acest context din partea Europei. Și bineînțeles Statele Unite, care furnizează gaz lichefiat pe parte maritimă Uniunii Europene. Chiar dacă, sigur, la prețuri mai mari, într-adevăr sunt costuri pe care le plătim noi ca cetățeni, dar trebuie pus în balanță, dacă vrei, ce apărăm. Trebuie să apărăm statul quo, trebuie să apărăm valorile în care credem și pe care le-am asumat și, sigur, asta înseamnă sacrificii până la urmă. Democrația costă, democrația trebuie apărată, nu este un dat așa de undeva pe care îl avem peste veacuri, ci pentru democrație s-a murit și, bineînțeles că democrația trebuie apărată în fiecare zi. Un lucru pe care îl vedem cu prisosință în acest context al războiului din Ucraina. Aș face o mică oprire să vorbim și despre două aspecte relativ recente. S-a vorbit despre o dronă furnizată de Iran, care s-a folosit în Ucraina de către forțele ruse și mai apoi despre o întâlnire între Erdogan și Elon Musk. Deci două chestii distincte, interesante, aș spune eu, de senzații ale momentului. Iran în Ucraina. Ce înseamnă exact prietenia aceasta cu ghilimele? Da, prietenia între Rusia și Iran este bine cunoscută, nu la nivel internațional, și a și fost un summit la care a participat inclusiv președintele Vladimir Putin, organizat de Teheran. Vorbim aici la care participa și președintele Turciei, Erdogan, Turcia care este așa un fel de placă turnantă și în acest context și se erigează a fi un fel de negociator și un fel de intermediar, dacă vreți, între puntea dintre cele două, între Occident și puteri, Orient, între zona lumii islamice și zona Europei. Deci, sigur, acest lucru este permis și datorită faptului că beneficiază de o armată importantă, este o putere militară, are o poziție strategică la strâmtorile Bosfor și Dardanele. Nu? Accesul în Marea Neagră, accesul la Marea Neagră este a doua sau poate prima putere în Marea Neagră. Deci sunt aturi care îi conferă acestei țări această anvergură, să spunem. Mai are pârghia de manevră cu refugiații? Mai are și pârghia de manevră cu refugiații, care, iată, tema imigrației a fost din nou resuscitată, sigur, într-o manieră poate colegială, să spunem, de către cancelarul și administrația austriacă. Deci, iată că sunt teme și temeri, în același timp, importante, pe care și Turcia le exploatează și în beneficiul propriu. Joacă cumva o carte pentru integrare europeană, Turcia? Nu cred că integrare, nu cred că își dorește integrare, își dorește negociere de pe o poziție importantă, impozantă. Deci apartenență la clubul select. Da. Iar, pe de altă parte, Turcia are și, să zicem, tendințe geopolitice, pretenții geopolitice în diferite zone, inclusiv în lumea musulmană și, respectiv, chiar în zona caucaziană extinsă, pentru că știm cu toții înțelegerile care au existat pe plan economic între China și Turcia. Dar, sigur, asta este poate o altă discuție. Și tot de asta ține și vizita lui Elon Musk tocmai în Turcia, în momentul de față, unde a strâns mâna mai mult de un minut cu în Turcia, bineînțeles, tot așa ca un semnal, probabil, ca un fel de
validare între cei doi, o validare reciprocă între cei doi. Dar pe de altă parte Turcia, iată, a găzduit și întâlniri interesante, primele negocieri sau negocierile care au existat propriu-zis, încercările, nu, de a ajunge la un armistițiu până la urmă la vremea respectivă între Federația Rusă și Ucraina, unde s-au purtat? În Turcia. Evident că nu s-a ajuns la niciun acord. Unde au fost cei doi lideri ai serviciilor secrete ruse și respectiv americane, CIA și serviciul secret rus, în Turcia. Deci, practic, dar aici este vorba despre un miliardar din industria tech, care este o figură mai populară decât președintele Statelor Unite ale Americii. Are un impact global, nu? Are un impact global semnificativ, Elon Musk, bineînțeles. Ați văzut și provocările pe care le aruncă pe Twitter cu voturi, ce face el, care să fie atitudinea lui în privința lui Donald Trump, de exemplu, și așa mai departe. Da, într-adevăr, sigur, Turcia cred că va avea un rol și poate deja îl are în ceea ce se va întâmpla pe viitor în raporturile dintre Federația Rusă și Ucraina. Și sigur, în raporturile apoi dintre Federația Rusă și NATO și Occident. Pentru că la un moment dat, sigur, trebuie să ne gândim că va urma și pacea. Nu? Va urma și reconstrucția. Și apoi, ce cel sigur, mai important, pentru că dacă ne amintim Ucrainei, cum s-a întâmplat în Irak, unde forțele care au participat la război au început o reconstrucție care este cu anumite beneficii economice. Da, cu siguranță Turcia vrea să rămână un actor important și din această perspectivă. Spuneam, este o țară care nu doar că își promovează interesele economice, își promovează și interesele culturale, își promovează identitatea națională. Ia că și în România există canale media turcești care își promovează aceste aspecte. Nu putem să ne uităm decât admirativ la o abordare, sigur, a unei puteri emergente. Are și o populație care îi permite să devină o putere emergentă, 80 de milioane de locuitori, dar din care foarte mulți tineri, în segmentul de vârstă tânăr. Bun, ce se întâmplă cu ursul trezit și a ajuns cu un regres economic și social de vreo 30 de ani? Pentru că despre asta se vorbește când se analizează situația Federației Ruse, pentru că și-a reluat producția de automobile proprii, pentru că nu mai poate importa anumite bunuri, pentru că s-au rupt relațiile diplomatice și au fost nevoiți să regreseze. Ei clamează o anumită stabilitate financiară, monetară, la nivel oficial, dar tehnologic, social și așa mai departe, există un regres major. În scenariul în care ei nu neapărat că ies învinși, dar nu ies câștigători din toată povestea aceasta, cam la ce putem să ne așteptăm. Sunt totuși foarte aproape de noi, sunt totuși superputere. Sunt mai multe paliere ale discuției. Pe de o parte, așa cum avem în acest moment date, din ce se cunoaște, Federația Rusă s-a pregătit de acest conflict, adică a fost un conflict pregătit sau premeditat al Federației Ruse împotriva Ucrainei. Deci cu câțiva ani buni înainte, Federația Rusă s-a pregătit atât cât se putea pregăti și pe plan economic, ca rezerve valutare mă refer, mai ales exploatând resursele primare, a primit până la urmă valută și pe care a încercat să o tezaurizeze în băncile proprii. Pe de altă parte, din ce cunosc, a cumpărat și metale prețioase de pe piața mondială, deci tot așa ca să-și tezaurizeze, să aibă resurse financiare. Pe de altă parte, suntem deja la al 9-lea val de sancțiuni ale Uniunii Europene împotriva Federației Ruse. Deci vedem că Occidentul a abordat aceste sancțiuni într-o manieră graduală. Pe măsură ce Federația Rusă avansa și escalada situația din Ucraina, în acel context Occidentul mai lansa un val de sancțiuni economice împotriva acestei țări. Deci al 9-lea val, asta înseamnă că trebuie să ne așteptăm în perioada următoare și la efecte economice mai importante în Federația Rusă. Efecte economice negative. Negative, bineînțeles. Și cred că în primăvară deja se vor observa acestea mai clar.
Federația Rusă nu a fost un producător nici până în acest moment de bunuri de consum. N-ați auzit de un brand rusesc de telefonie sau de televiziune să vrem să-l cumpărăm, să intre pe piața internațională, nu? Așa cum am auzit de brandurile din Asia de Sud-Est, de exemplu, și așa mai departe. Bună oară, Federația Rusă nu cred că poate face față în acest moment și în contextul în care are aceste sancțiuni și este izolată în mare parte economic, nu în totalitate, că mai are parteneri cu care face afaceri, să spunem așa, cu care are schimburi economice, China, India și alte țări din chiar Coreea de Nord și alte țări din acel BRISC, cu care știm că face parte și Africa de Sud și Brazilia. Pe de altă parte, cum spuneam, neproducând bunuri de consum și având nevoie și de importuri pentru a-și asigura hrana populației, aici vor fi câteva aspecte care rămâne de văzut cum vor fi gestionate de către regimul Putin. Deocamdată, din ce vedem, deși au existat vociferări, deși există nemulțumiri, nu s-a ajuns la o masă critică în Federația Rusă care să ducă la răsturnarea regimului de la putere. Încă o mare putere despre care n-am vorbit și care este relativ activă în tot jocul acesta este China. Da, ei bine, cum joacă China cartea pe această placă turnantă a istoriei? China, sigur, poate că lumea se aștepta, poate mai puțin, cei care sunt mai puțin inițiați în geopolitică se aștepta ca imediat după declanșarea războiului de către Federația Rusă, China să fie promptă și să sprijine în declarații sau mai mult decât chiar cu armament, nu? Să sprijine Federația Rusă în conflictul din Ucraina. În schimb, China promovează o atitudine, aș putea o numi, de expectativă, în sensul în care, sigur, a făcut anumite declarații, oarecum duplicitare, ambigue și pro și contra conflictului, după aceea le-a mai redimensionat, însă China cred că stă în expectativă, profită practic de contractele pe care le are pe furnizare de energie din Federația Rusă, de care are foarte mare nevoie, de gazele rusești, însă cred că slăbirea Federației Ruse la nivel geopolitic, ca influență internațională, ceea ce asistăm la acest lucru deja și cu siguranță vom asista și mai acut în perioada următoare, China dorește să profite de acest aspect. Ea își dă seama că practic tot ce înseamnă arealul asiatic, acolo poate ea să controleze și dorește să intre sub controlul ei. Asta Federația am putut observa și cu blocada pe care a făcut-o cu Taiwanul și practic a paralizat piața microchipurilor și electronicilor de larg consum. Și-a dat un semnal că poate afecta chiar întreg mapamondul pe plan industrial. Da, și a afectat mapamondul și America și luat măsuri că a mutat unele producții de microchipuri înapoi în Statele Unite. Sau chiar în anumite state din Asia de Sud-Est, state care mai stabile și au cu un pic de tendințe democratice. Pe de altă parte, este foarte clar că Federația Rusă nu mai poate reprezenta, un model de țară sau un model de succes pentru nimeni pe mapamond în acest moment. Și atunci Chinei s-a deschis un culoar extraordinar din această perspectivă, pentru că singurul concurent rămân Statele Unite. Da? Deci, practic, noua ordine mondială din acest moment va fi conturat de cele două puteri, SUA și China, la nivel global. Restul, sigur că sunt actori care gravitează în jurul celor doi poli, să spunem, sau în jurul celor doi magneți foarte importanți. Însă, în acest moment, chiar în momentul în care noi discutăm, China are probleme de ordin intern, pentru că, iată, nu reușește să depășească, să treacă cumva peste pandemie. Se pare că revine pandemia, nu se știe clar cum au gestionat-o ei în acești ani, pentru că avem foarte puține informații dintr-un sistem vasi hermetic. Nu știm cum a gestionat China pandemia și iată că practic se reaprind focare de pandemie care, iată, afectează din punct de vedere economic această țară. Sunt orașe care sunt paralizate, sunt vasii închise, deci rămâne de văzut cum va ieși China din această situație medico-socială, să spunem.
Ei bine, aici închidem cercul nostru, un periplu de jumătate de oră, ceea ce a însemnat anul 2022, desigur nu ne-a ajuns și vom mai putea arunca câteva retrospective, pentru că sunt necesare. La începutul anului trecerile în revistă sunt necesare, discuțiile acestea sunt necesare pentru că să putem trage câteva concluzii pertinente despre situația din jurul nostru. Antonio Martin, mulțumesc pentru această că m-ai invitat. discuție. Sărbători fericite. Mulțumesc la fel și telespectatorilor la Strada TV. Și să ne revedem cu bine aici în anul care urmează. Toate cele bune!